Salariile cresc și toate parcă se îndrept spre un drum bun. Voi ce spuneți? Am atins frumoasa cifră de 200 de abonați. Pentru mine înseamnă mult, pentru faptul că nu am sperat că acest canal va crește atât de repede, mai ales că este vorba de un canal economic, cu subiecte economice. Mă gândeam așa că totuși pe piața aceasta de vlogging economic sunt alții care chiar sunt mult mai buni decât mine. Însă, încă o dată vă mulțumesc pentru abonare. Astăzi vom vorbi despre faimoasele salarii care au crescut sau ar trebui să crească în 2023 și o să ne punem întrebarea așa: bun, dacă salariile oamenilor, ale angajaților, atât la stat cât și la privat, vor crește, asta ce înseamnă? Că în linii mari economia ar trebui să fie mai în regulă, că mediul antreprenorial ar trebui să fie stimulat, pentru că, vezi, Doamne, ar fi ceva putere de cumpărare în plus din moment ce omul are mai mulți bani cu care să-și achiziționeze mai multe produse. Știm cu toții că consumul ar trebui să fie unul dintre motoarele, ca să zic așa, ale economiei, ca un motor electric, da? Care dă așa un pic de zvâc economiei. Cu toate acestea, ar trebui să ne punem o altă întrebare. Bun, dacă salariile cresc la stat, hai să zicem că aici presiunea va fi pe contribuabil, pentru că salariile angajaților la stat se plătesc din taxe care sunt plătite de contribuabil. Bun, deci există o presiune pe contribuabil de a plăti taxe mai mari. Dar dacă vorbim de acele salarii la privat, nu cumva mediul antreprenorial este puțin pus sub presiune pentru că va trebui să scoată din buzunar mai mulți bani cu care să achite respectivele salarii? Nu cumva mediul antreprenorial va fi afectat pentru că totuși va trebui să scoată mai mulți bani din buzunar ca să achite salariile mai mari ale angajaților. Totodată, programe de stimulare a mediului antreprenorial nu prea există, în timp ce programe de stimulare a păturilor defavorizate în România există, da? Vedem tot felul de tichete energetice, tichete pentru cei care vor să își achiziționeze alimente și așa mai departe. Deci, mediul antreprenorial parcă nu este atât de ajutat. Voi ce spuneți? Însă, până a răspunde la această întrebare și a concluziona, bineînțeles, împreună cu voi, pentru că ați văzut, la final eu las așa niște întrebări la care să cugetăm cu toții, să ne gândim, băi, oare cum este? Albă sau neagră, da? Adică nu vin tot timpul cu un răspuns, pentru că în fond și la urma urmei cu toții trebuie să tragem învățămintele, ca să zic așa, din aceste vloguri. Și tot ceea ce încerc eu să fac este să vă pun niște semne de întrebare care sper eu că vă ajută în activitatea voastră zilnică și care vă trag poate la un moment dat anumite semnale de alarmă. Dar haideți să vedem mai întâi cu cât cresc salariile începând din 2023. Păi, salariul minim brut din România se va majora la 3.000 de lei începând cu 1 ianuarie 2023, de la suma de 2.550 de lei. O creștere destul de mare, zic eu, însă, așa cum spuneam, această majorare a salariului brut va cădea așa pe umerii, ca să zic așa, și pe spatele antreprenorului care va trebui să scoată mai mulți bani din buzunar pentru a plăti aceste salarii. Totodată, salariul minim brut pe țară garantat reprezintă o creștere de 17,6%. Da? Deci această modificare a salariului minim brut garantat pe țară, da, va veni
cu o creștere de 17,6%. Asta înseamnă în procente. Această creștere de la 2550 la 3000 de lei. Totodată, salariul minim net, practic salariul pe care îl va lua angajatul în mână, va ajunge la 1863 de lei, majorarea netă fiind de 339 de lei, iar creșterea netă pe net, pe valoarea netă va fi de 22,2%. De majorarea salariului minim brut, da, vor beneficia 2.181.134 de salariați. Crește punctul de pensie. Știu că sar foarte repede de la partea de angajat la punctul de pensie, însă și aici sunt niște chestiuni discutabile, da? Valoarea punctului de pensie se majorează de la 1 ianuarie 2023 la 1785 de lei, de la 1586 de lei. Urmând ca începând cu anul 2024, valoarea să crească cu rata medie anuală a inflației, la care se adaugă 50% din creșterea reală a câștigului salarial mediu brut realizat. De asemenea, crește pensia minimă, și anume, pensia minimă va crește la 1125 de lei de la 1000 de lei. Mai mult, cei care vor avea pensii foarte mici vor avea și ajutoare, ca să zic așa. Spre exemplu, guvernul a stabilit că se va acorda un ajutor financiar pensionarilor sistemului public de pensii, pensionarilor din sistemul pensiilor militare de stat și beneficiarilor de drepturi prevăzute de legi cu caracter special plătite de casele teritoriale de pensii, casele de pensii sectoriale, ale căror venituri lunare sunt mai mici sau egale de 3000 de lei, în funcție de veniturile realizate astfel. În cuantum de 1000 de lei dacă nivelul veniturilor lunare este până la 1500 de lei, inclusiv, în cuantum de 800 de lei dacă nivelul veniturilor lunare este între 1501 și 2000 de lei, inclusiv, în cuantum de 600 de lei dacă nivelul veniturilor lunare este de 2001 lei și 3000 de lei inclusiv. O să mai vorbim și despre salariile bugetarilor. Salariile bugetarilor cresc cu 10%. Începând cu data de 1 ianuarie, cuantumul brut al salariilor de bază, soldelor, funcțiilor, salariilor de funcție, indemnizațiilor de încadrare lunară, de care beneficiază personalul plătit din fonduri publice, se majorează cu 10% față de nivelul acordat pentru luna decembrie 2022, fără a se depăși valoarea nominală pentru anul 2022 stabilită potrivit legii cadru numărul 153 pe 2017, cu modificările și completările sale ulterioare, respectiv prin înmulțirea coeficienților de ierarhizare cu 2500 de lei. Practic, ce spune presa este faptul că impactul bugetar al creșterii salariilor bugetarilor se ridică la 3,5 miliarde de lei. Totodată se pare că salariile demnitarilor rămân la același nivel, da? Mai este interesant faptul că există o creștere diferențiată pentru pensiile militare. Da, astfel, începând cu 1 ianuarie 2023, pensiile militare de stat, recalculate, stabilite sau actualizate până la data de 31 decembrie 2022, se indexează din oficiu astfel. Până la 3000 de lei inclusiv se indexează cu 12,5% fără să depășească 3256 de lei. Între 3001 lei și 4400 de lei inclusiv se indexează cu 8,5% fără să depășească 4687. Între 4401 lei și 5800 de lei inclusiv se indexează cu 6,5% fără să depășească 6103 lei. Între 5801 lei și 7200 de lei inclusiv se indexează cu 5,2% fără să depășească 7518 lei. Între 7201 lei și 8600 de lei se indexează cu 4,4% fără să depășească 8902 lei. Iar între 8601 lei și 10.000 de lei se indexează cu 3,5% fără să depășească 10.000 de lei. Totodată, începând cu data de 1 ianuarie 2023, pensiile militare de stat stabilite începând cu data de 1 ianuarie 2018 și indexate ulterior se indexează din oficiu astfel. Și aici mai există o serie de indexări. Nu o să mai intru în amănunte, pentru că dacă sunteți militari, în mod cert
vă veți face research-ul. Ce este clar este faptul că aceste pensii militare vor crește, dar vor fi plafonate la o anumită valoare, da? Adică nu vor depăși o anumită valoare. Deci nu putem spune despre pensiile militare că vor fi așa numite pensii speciale cum beneficiază anumite categorii la noi în țară. Ok, revenind la o concluzie pe care ar trebui să o tragem împreună. Ce vedem? Pensiile cresc, salariile la stat cresc. Asta înseamnă că aceste creșteri vor trebui suportate de cineva. Iar statul, din păcate, nu va avea nu știu ce mecanisme economice din care să producă bani în afară de a majora taxele, de a majora accizele, pentru că, din păcate, economia României nu este un fel de economie a Chinei sau o economie, spre exemplu, ca cea a Americii, în care totuși există și ceva producție, există și un mediu antreprenorial foarte bine dezvoltat, foarte bine pus la punct, care generează plus valoare. Da, bineînțeles, și la noi în țară, fără doar și poate, mediul antreprenorial este cel care susține toată această economie, este cel care susține tot ceea ce își dorește statul să facă în linii mari prin prerogativele sale de stat, da? Să majoreze pensiile, să majoreze salariile la stat, pentru că din buzunarul antreprenorilor și din buzunarul nostru ca persoane fizice, da, se plătesc anumite taxe care în cele din urmă se folosesc pentru a face și a susține aceste majorări. Prevăd următoarele situații și anume prevăd faptul că mediul antreprenorial o să aibă ceva greutate pe umeri. Prevăd faptul că, nefiind susținut în vreun fel cu ajutoare, da, da, probabil că există tot felul de fonduri, da, pe care mediul antreprenorial ar trebui să îl acceseze și nu probabil, sigur există acele ajutoare, da, pe care mediul antreprenorial ar putea să-l acceseze, însă după cum bine știți și voi, nu este atât de ușor, da? Adică antreprenorul are nevoie de o firmă de consultanță, este destul de stufos tot procesul de accesare a fondurilor, da, europene, a fondurilor poate de stat. Ați văzut și pe perioada pandemiei au fost ceva ajutoare în sensul acesta, da? Deci nu este chiar atât de ușor dacă vrei să accesezi acele fonduri ca antreprenor. Bineînțeles, nu este nici imposibil. Însă această creștere, cum vă spuneam, a salariului minim brut, iarăși, din păcate, va veni în ideea mea, în opinia mea. Acum voi trebuie să-mi spuneți cum simțiți, mai ales dacă sunt și ceva antreprenori care se uită la acest canal, cum simțiți voi această creștere a salariului minim brut pe economie? O simțiți ca pe o povară, o simțiți ca pe ceva care vă stimulează să produceți mai mult, să fiți mai competitivi? Voi ce spuneți? Totodată, așa cum vă spuneam, creșterea salariilor la stat și creșterea salariilor în general, dacă este să mă întrebați pe mine, iarăși nu o văd neapărat ca pe o situație care ar spori neapărat sau ar avantaja neapărat mediul antreprenorial. Da, există varianta în care aceste creșteri și a salariilor la stat și a salariilor, ca să zic așa, la privat, ar spori acea poftă de consum, da? Poftă de consum care în linii mari ar putea să ajute economia și, de ce nu, și mediul antreprenorial. Însă nu cred că va avea neapărat acel deznodământ pe care antreprenorul îl are. Băi, lasă că vor crește salariile, lasă că omul de rând va avea mai mult apetit pentru consum și dacă există consum, uite că și eu îmi voi vinde eugeniile și cel care face softuri își va vinde softurile, pentru că
poate respectivele eugenii sunt vândute prin acele case de marcat, ca să zic așa, automatizate, sau poate că oamenii vor comanda mai mult pe diverse platforme și nu pot prefigura un răspuns la această întrebare pe care eu mi-am pus-o și vă pun și vouă și chiar aștept răspunsuri din partea voastră. Aceste creșteri salariale vor ajuta economia noastră sau, ba din contră, va fi ca un fel de picior din ăla, știți când eram mici și ne puneam piedici? Va fi ca un picior pus în fața economiei acestei țări. Aștept răspunsuri și comentarii și până data viitoare eu vă mulțumesc tare mult pentru faptul că vă uitați la vlogurile mele. Apreciez că lăsați și comentarii și mă face să îmbunătățesc materialul pe care îl postez pe acest canal. Vă mulțumesc, numai bine, pa, pa!